Salut, prieteni! Avem aici un E60 din 2006 și mașina are confort acces, adică nu trebuie să băgăm cheia în contact când o pornim și nici nu trebuie neapărat să o deschidem din telecomandă și să o închidem. Și ce vreau să vă arăt eu la aceste mânere? Mânerele cu confort acces, de obicei au aici 3 liniuțe. Când apăsăm pe liniuțe, se închide și se deschide. Ok? Ei, la asta este mânerul normal, dar are acei senzori. Și să vă arăt care e șmecheria. Fără să apăs pe chei, mașina este deschisă, da? Doar apăs aici. Și s-a încuiat. La toate mânerile e aceeași poveste. Da? Deci ca să închidem mașina, asta vreau să vă arăt unde este senzorul. Este chiar aici. S-a auzit, acum s-a închis mașina, fără să apăs pe nimic. Ca să deschidem la fel, să vedeți mai bine, deci țin cheia. Uitați acolo încuietoarea. Când vreau să o deschid, se deschide. Asta am vrut să vă arăt unde este confortul la aceste mânere. Pentru că n-au aici, la unele apeși aici, se închide, apeși aici, se deschide. Încă o probă, deci mașina este deschisă, ok. N-apăs pe nimic pe cheie, vedeți, am cheia în mână. Trebuie să aveți cheia în buzunar să fie aproape. Doar apăs aici. Și mașina s-a închis. Cred că s-a văzut, da? Deci n-apăs pe nimic. Când vreau să o deschid, se deschide. Din nou, n-apăs pe nimic. Când apăs aici, mașina se va încuia. Ați înțeles? Deci are un senzor aici și un senzor aici. La fel la fiecare ușă, aici chiar că nu se vede butucul. Vedeți că are un capac aici, nu se vede niciun butuc. Mașina este deschisă, cu cheia lângă noi, în buzunar sau undeva. Apăsăm pe asta și mașina s-a închis. La mânerele care n-au acele liniuțe aici avem senzorul de confort. Asta am vrut să vă arăt. Deci mașina acum e încuiată, se vede. Dacă vreau să o deschid fără să apăs pe nimic, se deschide. Ok? Și dacă vreau să închid, apăs aici. Și s-a închis. Asta este confort accesul la E60 din 2006. Și asta am vrut să vă arăt în acest video. Ne vedem la următorul video.